Dacă ați desfăcut până acum vreun ambalaj Hot Wheels, știți foarte bine că e destul de greu să faci asta fără să-l distrugi. Întrebarea este ce se poate face încât ambalajul să rămână cât de intact posibil și totuși să scoatem mașina din el. Salutare și bine ai revenit! Eu sunt Zgârcea și astăzi o să desfacem o mașinuță. Pentru bucuria voastră am ales ca mașinuța de astăzi să fie un treasure hunt. În ultimele videoclipuri vă spuneam că la Jumbo am găsit câteva treasure hunt-uri, dar din păcate ambalajul în care au venit nu este tocmai în starea cea mai bună. Iar cum l-am găsit atât de bușit în toate colțurile, am zis hai să-l desfac pe cameră. Am să-mi schimb un pic strategia, pentru că până acum am cumpărat mașini și am cumpărat doar câte o bucată pe care o țineam sigilată. Tind totuși să cred că dacă aș avea două mașinuțe, dintre care pe una să o țin sigilată și pe cealaltă să o deschid, ar fi mult mai mișto decât să le țin pe toate doar în cutii. Iar cum eu am câteva duplicate deja la mine în colecție, am zis de ce să nu iau eu duplicatele și să le desfac pe cameră, să vi le arăt și vouă de aproape. M-am interesat să văd care ar fi cea mai bună modalitate de a desface un astfel de ambalaj fără să-l distrugi. Astfel am ajuns la concluzia că vei avea nevoie de acetonă și de niște dischete din bumbac. Ideea acestei metode este că plasticul acesta transparent este lipit de carton cu ajutorul unui lipici. Acetona va acționa ca dizolvant, va dezlipi practic plasticul de carton și astfel vei putea scoate mașina fără să afecteze în niciun fel cartonul. Ideea e că, din ce am văzut eu, majoritatea oamenilor aplică acetona doar pe aceste trei laturi, respectiv lateralele și partea de jos, astfel încât să poată ridica ambalajul transparent, să poată scoate mașina pe dedesubt, iar ambalajul să pară în continuare intact. Pe spate însă nu știu dacă va rămâne la fel cum îl vedeți acum. Tocmai de asta am ales un ambalaj care este cât de cât distrus, astfel încât să nu-mi pară rău în caz în care se strică. Vom lua dischetele de bumbac, vom lua acetona și o singură dischetă va fi îmbibată în acetonă. Am reușit să pun acetonă pe dischetă, voi îndoi un pic discheta astfel încât să nu pătesc chiar tot ambalajul și acum ne vom orienta să vedem în care parte este lipiciul. Va trebui să punem așa încet acetona pe ambalaj. Și acum să vedem dacă funcționează metoda. Cred că din cauza că n-am aplicat suficientă acetonă pe colț, s-a dezlipit un pic din imprimeu, dar nu e o problemă, este o lecție de învățat. Ok, am aplicat mai multă acetonă și pe colț și acum să vedem dacă funcționează. Și fără probleme, vedeți că am reușit să ridic ambalajul, dar doar în părțile laterale și cele de jos. Acum putem să luăm mașina. Am să mă duc să mă spăl pe mâini ca în cazul în care a rămas puțină acetonă pe degetele mele să nu cumva să afecteze imprimeul. Și în sfârșit putem să admirăm de aproape un treasure hunt. Bă, e destul de greuță mașina. O să o aduc un pic mai de aproape să o vedeți. Și sincer, până acum nici n-am observat că are geamurile mov. Haideți să vorbim un pic acum despre ambalaj, pentru că l-am deschis și întrebarea următoare pe care o am este ce facem cu ambalajul după ce l-am deschis. Pe spate văd că nu prea a fost afectat cartonul, sincer se mai vede doar un pic ud ambalajul, pentru că au trecut doar câteva minute de când am aplicat acetona, dar în afară de asta nu se vede nimic. N-a început de pe spate să dispară imprimeul monocrom, însă cred că va fi un singur lucru ce va afecta ambalajul și anume, având în vedere că am aplicat acetonă pe carton, iar cartonul l-a aspirat, bănuiesc că în această bucățică de plastic acum se află vapor de acetonă. Tocmai de aceea eu am să las înăuntru un creion, doar așa un pic cât să respire ambalajul încât vaporii să iasă din el. Iar ca să fie treabă, haideți să fac un scurt filmuleț în care să vă prezint mașina aceasta Raijin Express.
there's no mercy in this world, just hunger thirsty persons in different versions, each new update that shit worsens. Why? Pull back the curtain and you'll see the different vermin. We all have different burdens that all seem to cause disturbance. Yo, so do me a favor, don't treat me like a neighbor. Dacă ți-a plăcut videoul meu de astăzi, nu uita să lași un like, un comentariu și să-mi dai subscribe. Vă aștept să vedeți și celelalte videoclipuri pe care le-am urcat pe canal. În rest, eu am fost Gârcea și vă salut!